La cum aud eu, avem oameni în clădire aici, în dreapta. Se trage încă. Bă, dar tu nu aveai altă treabă, mă? Poți să ies după copacul ăsta? Mai în stânga? Da, e departe. Hai, departe, ia-l tot. Păi și tu tragi departe, coi. Ține fața, ține fața. Dar stai după copacul ăla, nu venim cu meu, să ținem și noi. Nu, că nu, e aici e limitat, văd vestă. A strigat mort, nu? Când am tras. Tu ține diagonal așa, eu țin diagonal așa. Tu ești stângaș, nu ești stângaș? Nu. De-aia mă Se mișcă acolo după copaci. Hai. Mai în față? Hai. Ușor în tufișul ăsta din față. Ia-o pe lângă copac în dreapta. În fața ta, acolo, acolo, acolo. Așa. Așa, bravo. Bravo. Bane, grijă la etaj, clădirea 3! Clădirea 3 la etaj e Wolf! Sniper, scurtă-l! Îl văd. Îl văd, fii atent că îi dau. L-am luat. L-am luat, e mort. Ok, știi ce poți să faci? Să mergi în stânga mea și să ții ușa pe diagonală dacă avansează unul din dreapta. Vrei așa? Sau dacă vrei? L-am luat, a ieșit. Bun. Amândoi, bă, ești mort, bă, ești mort! Cu aia am văzut acolo. Aici au făcut. Ah, ok, scuze. Hai, trece mort. Este mort? Am văzut în spate și de-aia am tras. Și n-ai tras, a? N-am tras, a căscut, dar nu spui, a văzut cârpele roșie. Ok. Ia stai. 3, 2, 1! Hai să va pula!